Oh, nu! Nu! Nu, Oh, nu, nu, aproape nu, l-ai bătut. Niciodată nu o să-l bat pe Zerg! Ba, vereu și Rex, de fapt ești un baz mai bun decât mine. Dar uite ce mâini mici am! Nu poți să apăs pe butonul de tras și să sar simultan! Unde-o fi? Unde-o fi? Woody, stai puțin, cowboy. Woody, ești în regulă? Da, sunt bine, Buzz, bine. Uite ce ai de făcut cât sunt plecat. Bateriile trebuie încărcate. Să ai grijă ca jucăriile să fie rotite. Fii sigur că participă toți la seminarul despre ce să faci dacă ești parțial sau complet înghițit. Bine? Bine, în regulă, Woody, bine. încă nu ți-ai găsit pălăria, nu? No! Și Andy o să plece în tabăra de cowboy și nu o găsesc nicăieri. Nu-ți face griji, Woody. În câteva ore vei sta la foc de tabără cu Andy, mâncând poznele delicioase. Se numesc bezele, Buzz. Da? Da, desigur. A găsit cineva pălăria lui Woody? Căutați, soldați! Săpați adânc! Negativ! Mai căutăm! Criticul din grădină zice că nu e acolo, dar o să se mai uite. Noi în camera lui Molly. Am căutat peste tot. Am găsit! Pălăria mea? Pălăria? Nu! Doamna și-a pierdut cercelul. Oh, cartofelul meu dulce! Oh, l-ai găsit! Oh, e așa bine să ai un cartof mare și puternic în preajmă. Oh, minunat, e minunat. Va fi primul an în care lipsesc din tabără doar din cauza pălăriei. Woody, uite-te sub cizmă. Nu spune prostii, pălăria nu-i sub cizmă. Vrei să te uiți? Vezi? Nu e aici, doar cuvântul Andy. Aha, și băiatul care a scris asta te-ar lua în tabără cu sau fără pălărie. Îmi pare rău, Bo. Doar că am așteptat asta tot anul. E singura dată când sunt doar eu și Andy. Ești drăguț când îți pasă. Bo, nu de față cu Buzz. Să se uite. Domnișoară, oile! Bună, copii! Aici Al de la Hambarul cu Jucării. Ce? Este foarte bune! Au, cred că este una din nou chiar acum! Wow! Să vedem ce avem! Avem bărci la un banc! Rex, oprește-l, o să-l audă cineva! De unde l opresc? Ban! Hai mă, odată, ăsta e butonul. Asta un nostra! Urăsc găina aia. Băieți! Băieți! Bine, am o veste bună și o veste proastă. Vestea bună, ți-am găsit pălăria, Woody. Pălăria! Sling! Mersi! Unde ai găsit-o? Păi asta e vestea proastă. E Buster! Alertă canină la posturile voastre! Mișcă! Woody, ascunde-te! Bine, mai găsit Buster în regulă! Cum s-a descurcat, Ciuncă? Pare un record nou. Bine, Cuțu, șezi, mâinile sus! Ești mort! Bravo, Cuțu! Cui o să-i fie dor de mine, ha? Cui o să-i fie dor? Ok, weekend plăcut toată lumea, pe duminică seara! Camera mea! Labele sus! O să exersăm mai târziu. Hei, Woody, mergem în tabăra de cowboy! Andy, dragule, haide, în 5 minute plecăm. 5 minute.